Nu o să mai fac o filmare la oite. Du-te că nu sunt. Nu sunt, n-am fost... Hai băi, iată, taci. Hai, vezi, taci. Stai acolo cu minte. Da. Gata, acum te-am prins și... Da, am prins-o și înăuntru acolo pe curs. Am prins-o și... E mamaia mea, să vadă spre Dumitriel și Adrian. Coscă, așa. Da. Coschel de la Constanța și toată familia lor. Da. Asta e la noi, la Moldova. Păi da. Cam Vasile Săracu ne numim. Zice lumea, dar nu e chiar așa. Mamaia de să zice